Cel mai complet SUV din lume face pasul într-o nouă eră. Aceasta este a patra generație Range Rover, una dintre mașinile simbol ale Marii Britanii, care se bucură de apreciere în toată lumea. Cu un design mai rotunjit în aparență și aproape o jumătate de tonă în minus la greutate, noul Range Rover surprinde printr-o apariție impunătoare, dar are și minusuri, acolo unde nici prin cap nu ți-ar trece că te-ar putea deranja ceva. Lansat inițial în 1970, Range Rover a devenit de-a lungul celor 4 generații o mașină tot mai luxoasă și mai încărcată de simbolistică. Un detaliu estetic interesant este că farurile cu xenon au inscripționat numele Range Rover, 70 de mm și 3000 de lumeni, ca și cum farul ar fi un obiectiv de cameră foto sau video. Pentru luminile ce stau aprinse pe timp de zi, există două variante. Aceasta este una dintre ele, iar cealaltă versiune presupune mai multe LED-uri. Deși e o mașină 4x4 veritabilă, în acest test veți putea vedea latura luxoasă a acestui model, adică acele caracteristici care contează cel mai mult în ochii unui client gata să dea peste 100.000 de euro pentru un SUV premium de mari dimensiuni. Instrumentele de bord sunt virtuale și redate pe un ecran ce ține loc de ceasuri analogice. Grafica nu e cu mult diferită de cea a vechiului model, însă progresul e vizibil. Mult mai evidentă este, mai nou, posibilitatea de a modifica culoarea și intensitatea iluminării ambientale. E o dotare binevenită într-o mașină de statut, care se adresează unor clienți pretențioși. Toate butoanele din habitaclu au fost regândite și sunt acum mai logice. Din păcate există un minus de luat în seamă la capitolul butoane. Din meniu poți alege să ai feedback acustic digital sau nu, însă problema e că butoanele au ele însele un feedback sonor, ca un țăcănit de cutie de tic-tac. Și din păcate n-ai cum să elimini acest sunet, care face notă discordantă cu silențiozitatea remarcabilă a mașinii. Un alt minus ar fi că rezoluția ecranului multimedia este slabă și butoanele virtuale de pe ecran se văd ușor în ceață. Compensează însă prin faptul că are vedere duală, adică șoferul vede ceva, iar pasagerul altceva, în același timp. Instalația audio Meridian de bază de 380 de W sună surprinzător de bine pentru un echipament de intrare în gamă. Confortul acustic din mașină e desăvârșit de faptul că habitaclul este foarte bine izolat de compartimentul motor, iar zgomotul aerodinamic este și el foarte redus, grație geamurilor duble, laminate și izolate fonic. Suspensia pneumatică și roțile opționale de 21 de inch contribuie de asemenea la izolarea foarte bună a pasagerilor de tot ceea ce înseamnă vibrații și sunete nedorite. Un alt detaliu de confort este că acum haionul se deschide și se închide complet electric, inclusiv partea inferioară a acestuia. Motorul V8 de 4,4 litri turbo diesel de pe mașina din test dă cele mai frumoase acorduri pe accelerare, în jurul a 2000 de rotații pe minut. Grație celor 340 de cai, acest Range Rover atinge suta în 6,9 secunde. Schimbarea de generație îi aduce lui Range Rover o caroserie din aluminiu, grație căreia mașina este cu până la 420 de kg mai ușoară față de generația anterioară. Această schimbare se simte până și când închizi portierele. Ce să mai zic de ținuta de drum? Kilogramele în minus au un impact deosebit de pozitiv. Mașina îți dă acum mai multă încredere și virajele pot fi abordate fără emoții, cu viteze sensibil mai mari. Suspensiile acestui nou model păstrează un tangaj discret, dar el e acolo strict pentru confort și se face simțit doar în prima parte a cursei suspensiilor. Cu cât drumul este mai virajat și mișcările din volan mai energice, pe atât de mult se încordează și suspensiile mașinii, iar ruliul efectiv pe viraje rămâne relativ redus. Noul Range Rover are prețuri de listă cu TVA cuprinse între 94.000 de euro și 135.000 de euro, iar o mașină configurată ca cea din test costă circa 131.000 de euro.
La acest preț, noul Range Rover se situează printre cele mai scumpe SUV-uri de pe piață, dar are și de ce.